Aerul condiționat funcționează fără probleme, eficient. Gurile de aer sunt identice cu cele de la Logan. Se pot roti în orice direcție, ceea ce e un mare avantaj față de multe alte mașini. Nu sunt probleme. Din câte am înțeles, o să regăsim probabil într-un viitor nu prea îndepărtat și o climatizare automată și de asemenea și o transmisie probabil automată. Ar fi și păcat pentru cum arată pe exterior mașina să nu avem niște dotări totuși de bun simț acum în anii ăștia. Pentru nimeni nu mai este o problemă o transmisie automată, mai ales că Renault o are și este o transmisie automată performantă. Așadar, viitorul poate să sune bine pentru Duster. Suspensia este fermă, însă confortabilă. Spre surpriza mea și în teren accidentat nu se aud zgomote. E foarte greu să pui în dificultate suspensia. Am încercat toate tipurile de suprafață, de la piatră cubică, pietriș, pământ ud. Peste tot suspensia fără niciun zgomot, fără nicio problemă, îți dă impresia că are resurse pentru orice. Și are, cum spuneam, cauciucurile nu sunt cele mai potrivite pentru a ieși în afara șoselei. Însă, cel puțin din ce am reușit să încercăm, eu nu sunt expert în 4x4, dar conducând totuși de-a lungul anilor foarte multe mașini cu tracțiune integrală, pot să spun că mașina aceasta are capabilități foarte bune în teren accidentat. Cred că echipată cu niște pneuri mai de teren, face față fără probleme oricăror solicitări. Nu este un off-road adevărat, adică nu trebuie să-l comparăm așa cum am auzit pe mulți. Domne, nu are reductor, nu are ce are Nissan Navara sau... Nu este un Nissan Navara, este un SUV care merge foarte bine în teren accidentat. Eu am fost surprins, așa cum am spus și în filmările anterioare, are unghiuri de trecere foarte bune. Cutia și motorul îl ajută și sunt convins că și motorul de 85 de cai diesel face față fără probleme pe caroseria asta. Este o caroserie ușoară și se simte. Imediat o să vă arăt. Iată, suntem în a 5-a și accelerez și pur și simplu mașina pleacă ca din pușcă, adică nu are nicio obiecție și accelerează fără probleme, adică absolut ca o mașină cu veleități sportive și poți să mergi fără frică cu ea în orice condiții. Și în a 6-a, iată, suntem în a 6-a la 90 de km pe oră și accelerează fără nicio problemă, fără nicio ezitare. Zgomotul motorului este redus, în mers nu este absolut deloc deranjant. Muzica este oprită, deci nu se aude decât motorul. Practic vântul se aude un pic mai tare, însă motorul este silențios după părerea mea. Sigur, există modele mai scumpe și mai silențioase, dar pentru banii pe care îi dăm pe Duster, motorul este silențios și ambianța interioară este silențioasă. Iată cum am dat treapta a patra. Mașina a încetinit, de unde se vede cât de scurtă este. Și iată cum accelerează în treapta a patra. Absolut fulminant. Repet, motor cutie de viteze excepțional. Ținuta de drum este foarte precisă, fără probleme, adică este la nivelul unui automobil demn de anul 2010. Servodirecția este un pic mai greoaie decât la celelalte modele ale concurenței. Întotdeauna Dacia a avut o servodirecție un pic mai grea, însă nu este neplăcută, absolut ok privința asta. Ceea ce mă uimește este motorul. Suntem în treapta a 5-a acum la 70 la oră și are resurse extraordinare, adică imediat pleacă.
Primele 4 trepte de viteză sunt foarte scurte. De fapt, treapta întâia a fost și anunțată de cei de la Dacia ca având un fel de rol de a suplini lipsa unui reductor. Lucru pe care de altfel treapta întâia îl face cu prisosință, numai că ești obligat imediat să schimbi a doua imediat ce ai plecat după loc, pentru că într-adevăr este mai scurtă decât de obicei. Toate cele 4 trepte de la 1 la 4 sunt scurte, imediat simți asta. A 5-a și a 6-a sunt mai lungi. Cutia este etajată foarte corect, ținând cont de specificul acestui automobil. Se conduce absolut confortabil, fără nicio problemă. Consumul văd că s-a stabilizat la 7,4, ceea ce iarăși este un consum deosebit de bun. Așadar, despre motor și cutia de viteze nu pot să spun decât de bine. În orice treaptă te-ai afla, motorul trage, are resurse, inclusiv în a 6-a. Am reușit să mergem în teren accidentat chiar și cu treapta a 4-a, pe drumuri de câmp, macadam sau cum vreți să le spunem. Poți merge cu 35-40 de km pe oră cu treapta a 4-a fără nicio problemă. Adică mașina nu dă niciun semn că ar fi prea grea pentru cuplul motorului. Nu, nici de cum. În plus, ești tentat să mergi chiar foarte încet cu treapta a 3-a, pentru că permite, fiind scurtă, a doua și a 3-a permit viteze foarte mici, adică 10-20 de km pe oră poți să mergi cu ele fără nicio problemă.